Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de FIFA 17. Suntem aici alături de Țițulina. Da, salut fraților. Pentru că și-a luat și el FIFA 17 în sfârșit. Cu ce echipă să jucăm? Vom juca cu o internațională, el joacă cu Borussia Dortmund. Cred că ne luăm Portugalia, dar ne luăm Portugalia. Ieri a făcut spectacol. 4-1 cu Lituania. România? Hai, merge. La Chiricheș. Haide. Pleacă, mă. Haide, mă! Bine. Tu Juventus? Păi parcă aveai Bayern. Borussia. Nu, nu. Nu? Dybala grasă, ia zi. Dybala gras. Așa, jucă. Andone cu Big Brother. Oba, torș. Big Punem așa și să-l punem așa. Sper să câștigăm măcar mâine cu Rusia, nu, Țițu? Cine, noi? Care noi? Romani, Eee. amical. Cât mai avem, Țițu? Nu știu, frate, stai că eu nu mi-am făcut încă echipa. Eu zic că mai avem puțin. Și eu. Țițu! Nu o să zic. 7 secunde, treci. Gata, băieți. Am revenit. Florin Andonie. Florin despătite. Șută-l Florin. Apără, Florin. Angela. Hai. Dai. Dai cu bulldog, hai. Hai, mă. Ce vrei să mi s-a deconectat controllerul? Bă. Ce vrei? Așa. Oh, faul dur. Faul dur, a bă. Florin. Ce ai făcut, Florin? A căzut. Florinele. Hai la joc. Hai, Țițu. Frumos, Alexandru, hai. L-a luat. Alex Sandelu. Chiricheș. Sandelu Alex. E nervos. Chiricheș. Hai, mă. Bă, să n-aveți așteptări de la mine, fiindcă nu prea știu să joc FIFA 17. Da, așa am România. Uite-l pe ăla. Păi și mă bați, vrei să vezi că mă bați? Cristiano Săpânară. Nu sapă. Săpânul gras. Stanciu, dar nu. Nu reușește pasă. Foarte Ce-ai făcut, frumos. Barzagli. Stanciu e Pasează. foarte în formă. După dublă cu Metz, acolo în Europa League. Bine. Oh, frumos aici. Chiellini. Roșu Khedira. Roșu direct. Intrare din spate a lui Sami Khedira. Opa, era să știu. Sami. Duc și așa mi-ai dat gol acolo. Dar nu. Acolo, dar nu aici. Nu, A fost frumos, acolo parcă e mai experiență. ușor. Da, nu știu. La loviturile verde, Da, și la orice. E, nu, că acolo e controlere. Dar ne-au bătut prietenii. Dar pe noi Și nu. prietenia nu s-a stricat așa ușor. Am fost într-un loc să jucăm FIFA 17 și eu eram cu Gigi, îl știți, n-aveți cum să nu-l știți pe Gigi. Așa, Doamne, ce să Țițu era cu Cipi, îl știți și pe el. Apoi, și Nico Cabo. Cabo, îl știți, Știți pe Cabo. știți pe Cabo, cu Alex Bazato din Pack Opening. Da. Așa, și Puț sau Africanu, era cu Bogdinho. Bogdinho Îi cunoașteți pe amândoi. Îi cunoașteți, n-aveți cum. Și ei Bogdinho, se iubeau, ai săraci. jucat. Se Da, iubeau. sigur, ei aveau ei. Am dat pe W și am uitat că e... Maxim! Ce gol! Stă chec. Ce-ai zis? Alexandru Maxim. Bă, dar mă bate! Aici e să pun. Trebuia altă. Așa? Și am făcut grupe. Și eu cu Gigi eram cu Bazato și cu Cabo. Paul. Țițu cu Cipi erau cu frații. Bogdan cu cine era Bogdan Țițu? Cu fratele Puț. Fratele Puț. Și
fratele Puț l-a bătut pe Țițu cu Bogda. Și Da. noi i-am bătut pe Cabo și pe Bazat. În tur a Vreo fost 12-0 la 5-0. general. Da, 5-0 în tur, 7-0 în retur. Și prietenii se iubeau. Doamne, Se iubeau prietenii, gen Puț cu Bogdan. Tintilie. Chiar dacă, da, chiar dacă greșeau, ei toți se iubeau. Da, da, da. Ei ziceau, am jucat bine aici. Am jucat bine. Mulțumesc, frate, te iubesc. Așa. Și au dat de noi în finală. Și ghiși ce? 4-0 la pauză și noi aveam Germania. Și ne-l-am pus pe Draxler, ne-l-am pus în Draxler, în poartă. poartă. Și n-au dat niciun gol. Și n-au dat Draxler niciun era prea gol. bun. Draxler era prea bun. Au avut 3 faze de poartă, toate le-a apărat Draxler. Deci, Singur cu portarul chiar. deci Draxler n-a avut stres. sfatul meu este Estresat. să îl puneți pe Draxler în poartă când jucați cu Germania și pe Neuer, sătul. Da, a dat și gol. Neuer. Și de atunci, prietenia s-a destrămat. A avut Sisca, bă băieți. Doamne! E prea bun. Stanciu. Tancu, mă... Nu contează. Hmm, Și să nu uitați de giveaway. ce giveaway, bă. Dar chiar că episodul ăsta va fi după giveaway. Pus. Probabil. Probabil, nu se știe niciodată pentru că Și Higuain marchează. e tătă. E tătă. Gean tătă. Bă, da, trebuie să... Am fundat și înalți, trebuie să dea la cap. Da, Chiellini, Bonucci, Chel. Chiellini, Bonucci și Barzali. Cele trei Dani Alpi vedete. și Alexandru. Eu-l pe Chiellini. Dă cu Chelia. Frumos aici. Nu-l oprești așa ușor pe Stanciu. Nu-l oprești așa. Avem aruncare de la margine. Poate revenirea. Bă, mi-a făcut tot. N-ai ce să Nu. ziceți. Ce Doamne, reveni, tu ești prea noob. poate să mai dau eu Doamne. 10. Nu, frate. Te rog frumos. Aveai dreptate, frate, cam greu FIFA 17. Eu făceam mișto de dâx și eu nu știe să joace, că alea. Bine, Chiellini. Chel. Bine. Nu știi de astea. Și nici de asta. Oh, faul. Ce mă? Mamă, ce fel o ba pe asta. Aici. Am nevoie doar de un stângaci. Ia să vedem. Florin Andone, nu. Bogdan Stancu? Da. Oh, apără Gigi. A, da, Ce știți am că eu nu vorbeați de Gigi Buffon la faza aia. Nu mai zic nimic, băieți. Tăcăs? Ia uitați. Alexandru Maxim, românul nostru. Ce-ar fi să joace și România așa în viața reală? Da, mâine. Noi pierdem 3-0 cu polonezii. Ăla cu Lewandowski cu capul spart ne-a dat 2 goluri. Dybala. A marchează și Dybala. Bun Dybala. Frate, au jucat cu Juventus ieri. Da, m-am luat pe ei. M-am gândit și am zis, bă, frate, au jucat cu Juventus. Hai să joacă și fratele Țâț. Să joacă. Să joace. Ești analfabet ca o persoană cunoscută. Pe nume? Reta. S-a luat de doamna. Te voi mail cu bucile sus. Haide, Maxim. Bine, Maxim. Chipciu. Perfect, Chipciu. Șutul meu! Ai crezut acolo că dau șut. E prea bun. Wow! Cine a făcut faza? Uite asta, Popa. Nu se... Doamne! Penalti! Apără Geagi. Alexandru. Pjanic. Ai, Dybala. Pjanic ieri a dat un gol frumos, știați? Nu știați. Cu cine? La Italia? La cine joacă Pjanic? La echipa națională. Nu știu. Zi-o pe tine așa. Nu știu, la o echipă de asta mai... nu la Croația. Nu știu, la Bosnia? Da. Da. A dat gol din lovitură liberă, nu bun. Și Dzeko e prea bun. Dzeko i-a dat pantaloni în josul ăla.
Și-a luat roșu. Da, știu. Aha, nu știi, te bătea pe coach. Și acum te bate. Și am un fundaj bun la cap, n-ai ce să spui. Dar doar în FIFA. Doar în FIFA. Maxim. E prea bun dâx la FIFA 17. Și Maxim e prea bun. Hat-trick. Nu mă întreb cum a câștigat draftul ăla. E normal. Al doilea draft. Da. Haide. Sau faci schimbări, pe ce n-ai pus azi? Rotariu. Haide. Dinamovistul. A, pe care ai pus în poartă? Panti! A, Vreau credeam să că... văd ce face și Panti. Andone. Florinelu. Ha, mă, Florinele. Torje. A jucat prima repistă? Da. Doamne, de ce are prea multă viteză? Ce gulațu! Gabriel Torhe! Torhe! Marchează și Torje. Celebrare învățată de Nico Cabo. Da, el ne-a învățat pe toți. Chiar dacă eu nu știu să o fac de pe tastatură. Ei, păi tu ești noob, n-ai bani de control. N-am. De pe avem luat FIFA, frate. Abia și-a luat FIFA, da pe controller. Ca și cum un nou FIFA. Da, da. Îi zici tu, bă, vreau și o să-mi iau FIFA. Iarăși. Da. Că sunt noob și nu știu să-mi instalez. Bogdan Stancu. Nu-l mai prinde. Doamne, dacă și Bogdan Stancu are mai multă viteză. Baby Sava. Ala. Antone. Florin Andone. Marchează pentru 6 la 1. Eu, Amin nu alea... Da, știți că ești la... Doamne. Doamne. Deci Amin nu mai pasă lecție. Ia uite pe Chiellini. Și eu l-am la lui Sandru. Nicolae Stanciu. Credeam că e Dacă gol. da, și ca și în viața reală. Poate investiți. Nu, că Stanciu are niște execuții. Maradona grasă. Doamne, uite ce pasă dă. Haide. Presează. Panti. Degajează Panti. Și prea bun. Cine? Panti? Uc, și ăsta. Panti. Ei, uite, mă ține de tricou și mă împinge și apoi... Da. Nu. Măcică. Bă, măcar un gol sau două să mai dau, că... Sapun. Deja te joci cu mine, deci. Uite, deci Chiellini n-aleargă. Doamne. La colțul lung. Maxim marchează și el. Pentru 4 ani. Ce-ai dispus tu în apărarea ta? Ca mei n-aleargă, Higuain zici că-i... Ce mai mea alergă? Am dat golul de onoare, frate. Măcar pe ăla. Sau două. Deci uite, deci la tine orice șut e gol. Gol. Până și din afara careului dacă dai gol. Ai văzut ce execuția, bă, Maxim? Mai vrei ăla? Deci, doamne, ai mei zici că... Bă, zici că vin după balul bobocilor. Balul greașilor. Eu uite. Oh! Bun șut. Mama a apărat primul șut, Gigi. Pericol aici. Doamne, deci de bala nu mai știe să demarcheze. Și mai dat și din picioare. Mai ghișerul. E de la pauză chejerul, dar tot nici nu știu pe partea ăla, bă. Cum nu? A, pe poartă nu, dar am dat la poartă. Am încercat. Dacă... Ai încercat, dar nu prea a mers. Prima Doamne, dată, deci prea bun Chiricheș. prima dată am vrut să-l pun pe Săpunaru, nu, pe Big Valve. Da. Doamne, deci mie nu mi-este nicio pasă, frate. Uite. Ai văzut cum a zis?
Uite, deci a mei sunt... Nu. Dați tu? Puțin BRB. Deci, nu, a mei sunt duși. Dar tare duși. Măcar dă un foul, frate. Pentru ce? Pentru ceva ce n-a fost? Ce a fost aici? Ce a fost? Kipciu! Dacă era și ăsta golțițul, ce zice? Deci, Alex, Sapunarul. doamne, deci are mai multă viteză Sapunarul. Sapunarul e băiat bun. Mamă, am văzut în poartă. Și eu. Și Buffon. Higuain nu se arată. Uite, deci dacă are la mai multă viteză ca Sandro. Bine, Kipciu din spate. Hai, Higua. Un gol dacă dai. Doamne, dă pe lângă minge, dă pe lângă minge. Apără Cheșerul! E Cheșerul! Doamne, deci ăla dă pe lângă minge mai bine. Deci ce? Doamne, o băgam de acolo și în viața reală mult mai easy. Și mai te le vende o până. Doar el. Ce mă pas. Îmi dau și ce mai lipsea? Opla, 1, ce mai lipsește? Gol de afară, bară gol, autogol. Apără Cheșerul. Ce mai să mai vrei din viață? V-am zis că atacanții și mijlocașii sunt prea buni în poartă. În episodul trecut, în care am zis de giveaway. Da. Care cred că deja s-a uploadat. Dar iese Cheșerul. Nu, Dybala. Aproape în prima fază. Opla 2. Un gol aici, frumos. Dar poate mai marcăm și noi unul. Mai cam multe, nu crezi? Oh. Erau bune 10. Mai le-ai dat și lui Cambo și lui Bazat mai multe. Hai. Și la frați? Nu. Și la frați. Nu. Ba da. Dar Julian Draxler apăra mai bine la el. Da, nu și-a luat gol. Încercăm să fim omul decisiv aici. Dar... Doamne! Deci dacă a mei nu-s paletă, mă. Doamne ferește. 8 la 2. Deci dacă nici a mei nu-s paletă. 8 la 2 în aceste momente. Nici nu înțeleg. Deci ați văzut și voi. Nu am văzut ai primul campionat. Nu o să fie doar unul. Credeți-mă. Nu știu dacă o să am vreo victorie cu tine. Mă, cum? Vreau revanșa. Revanșa-ți. Da, eu joc cu Real, frate. Cu Real? Deci... Tu joci cu Real? Mhm. Deci... Au dus 0 pe căștile. Cici? Cici? Da. Ai ceva de spus în apărarea ta? De ce? S-au dus 0 pe căștile. Hai, Cici. Eu, frate. Tu joci cu Las Palmas? Las Palmas. Noua senzație. Aici e Vas și ăla? Nu. Cum nu? E Celta Vigo. Știi pe cine au ăștia? Pe... Jerome Boateng. Da. Pe Boateng la gras. Da, perfect, sunt puși ăștia. Poate bagi eu pe duși. 6. Șanse mici. Mai băieți, se întâmplă ceva. Nu putem să-l batem pe duși. Doamne, cum să mă bați cu România 8-2? Da, vei. Juventus, Torino. Dar la tine orice șut era gol. Păi... Știu să jutez, Cițu. Da, cum ziceați înainte. Haide-i. Păi da, dar tu dădeai 2-3 șuturi, 2-3 goluri, dai 8. Ce să mai zic?
Kevin Prince Boateng. O să ne fie foarte greu cu Realul. Deci, Atotatu are mai multă viteză, nu înțeleg. Deși am cea mai rapidă echipă, probabil. Ah! Am încercat acolo. Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu. Scandează toți fanii. Fanii lui Duc și așa. Ăștia sunt fanii mei. Zic, uă! Chiar dacă în viața reală... Uite, am murit. Chiar dacă în viața reală țin cu Real. Pentru că Real e baza cu Barça. Deci uite, Totatu are mai multă viteză. La Viera, hai Viera. Scund Viera, nu? Nu-mi place. Ți-ți place Țizu? Nu. E Bale. Doamne, E tehnicul ăla care mă ajută mereu. Kevin Prince Boateng, deja și-a revenit de după accidentare. 1-0. Când o simt, o simt că e 1-0. James. Hai, frate. Haide. Lăsăm telefonul. Elzar. Pentru că trebuie să câștigăm această partidă. Bine. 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 Doamne! Așa mi s-a întâmplat mie în ultimul minut. Îmi putea și Sandro să mai dea și să mai reducă din scor. Bine. Kevin Prince Boateng. Dacă ar fi și Kevin Prince Boateng ca celălalt Boateng, Jerome, ar fi perfect. Ca fratele lui. Haide. Haide, Levaja. Dacă trecem de Ramos, trecem de tot apărarea. Ba nu, Pepe e ăla. Eram sigur că pasă sus. Bun șut. Varas. Bine. Mesa. Mesa. Alan, I was here for the 82 World Cup final. You were still probably in the shot go. Penalti! Penalti acolo, domn arbitru! Diu penalti. Nu ne-a dat băieți nimic. Turn pass. Când nu vrea, nu vrea. James Rodriguez. Into the attacking third. That passing is top class. Tu joci cu Real, ca nu. Now he's looking for support. Dacă cu Juventus România am făcut 8-1. Just lost the concentration. 8-2, stai. Că a dat tipa la dublă. Și uite, cu Las Palmas să-mi dai gol. Până la 1 în aceste momente. Viera marchează. Numărul 29. Eu chiar nu înțeleg, deci cum au a tăi viteză mai mare, deci eu chiar nu înțeleg. Decât Benzema oricine are. Ia uite. Deci mai mult decât Ramos. Doamne. Doamne! Doamne. Marcăm iarăși. Este 2 la 1 înainte 29. Trex, tocmai ce a încărcat un videoclip. Doamne, ăla se împiedică. Nahamarelia. Nahamarelia. Nu e, nu cartonaș mai. Cristiano Ronaldo. Șutul lui Ronaldo! Periculos în acesta. Yeah, I mean, it wasn't the easiest of areas to score from, so it wasn't a bad effort. Bine. Good strong tackle. Getting into an advanced position, Bine, Cristiano bine. Ronaldo. Nu ne dă gol de aici nici mă. Terrific stop. Real Madrid wanted to work some magic for this Ce e de sus despre portarul meu? Nu știu, dar cred că e
Varas. Și nici nu știu dacă e portar. E. Acesta e. Michel De data asta. Deși mă conduci. Quick tempo to the passing. The opposition can't get near them. Ucițul trebuie să filmăm challenge-uri, nu meciuri. Da, normal. Deci să te bag cu o echipă de jumătate de stea sau să joc cu portarul în They'll atac get a și free cu... kick for that. Știi despre ce vorbesc, nu? Da. On to the attack now. De ce slabești? Gareth Bale. Dacă e... Deci al câtelea meci cu... E al 3-lea meci. Ce? Plays teammates. Ăsta. Cu ce? În FIFA... Doamne, eu am șut... Mamă, ce noob. Deci Ronaldo e prea noob. Hasn't been the real Real Madrid because they are behind Iese Michel. very often. Michel. They haven't passed the ball very well. They haven't found the potency in their attack. And the consolation really for, Ah, e Pepe. for the players is that I don't think they can play this poorly again in the second half. Good position. though. Doamne, am dat jos. Deci, doamne, jocul ăsta e... His position now. The shot's on. Saved by the goalkeeper at full stretch. Bă, dar portarul meu nici nu știe dacă e jucător sau nu. Păi nu știu. Păi nu, gen, dacă e jucător de tău sau nu, care are același echipament. Da, da. Doamne, cât de-am că a rămas doar. Well, this attack has got a bit of menace to it. Space for the shot. Kevin Prince, boate! Deci, doamne, la el ce șut de gol, frate. Into the vinclu! Prince! Doamne, ferește. Deci la el orice șut de gol. La vinclu chiar. E pe tu șutezi plasat. He took it in excellent style, just like Dar cum vrei să șutezi? Tare! a reminder. Three Da, tare. Eu șutez... Adică am fost doar pe... șut. Now they've got a chance in this part of the pitch. Doamne, Break. Wata. Aaaa, este cam ciudă. Facem și noi schimbare. N-am pe cine să pun. Crowd settling back down here in the Santiago Bernabeu Stadium. n-a fost. Dacă erai la tine, era faul. Attacking now. Era roșu chiar. Aaaa, cartona hamarele. The sliding tackle. Well, there's still time if they Doamne, deci mame, nu poate să... Javi Vargas. Doamne, ferește. They've got the ball in the middle of the pitch here. Boateng. Here's a chance to attack. Bă, fault. Good reading of the play, anticipating the pass. Ce-s? Rodriguez. Tackle here. Bună la spalmat, nu? Boateng. Eu la 1-0 ziceam gata. Am pierdut. Și felicitări câștigătorului din giveaway. Dacă pun episodul după giveaway, vedem. Sau Boateng. dacă nu, mult succes la toți. Mai ales lui Cisolina. Ca mai bine nu-l pui deloc. De ce? Doing well to Pentru keep că e o the ball. milință? And now the shot. Good block. Doamne, The shot. It's gone well wide. Javi Vargas. Ronaldo nu poate să treacă de jucătorul tău. Interception. Și ce, mă? Deci nu e clar. Jucătorii mei nu sunt mai preșos decât atât, ok? Doamne, deci James ce care 88 over. Cine? De unde că James? Carvajal. Ah, da, e slab James. Mai bun e Isco. Panicking. Îl am la Ultimate Team Inform. Tu știi ce rupe? He's blocked that well. Doamne. That was a foul. Și totul fault. Allowed the game to go on. He's entitled to do that. Deci nu înțeleg jocul ăsta. Jonathan Vieira. Was good progress in this attack. Mikey. Attack was looking good. Now the opposition Ah! had a chance. A, bine, mă. It's nicely worked until that point when it broke down. Now they've got to try and regain possession. Nu, dar Dacă trece Dacă- așa, adică a trecut. N-am cetate că a fost. Good clearance. It's looking good, this move. Oh, he's going to shoot from Ah, here. The shot gets blocked. It's good play until they got that challenge in. This is how they love to trebuie play de on the conecta break. controllerul în ultima secundă, doamne. He's through.
Dar iese Varas. Comes out off the goalkeeper. Doamne, Away from him with the tackle. Și mi-a prins Boateng. nici eu nu mai joc. Normal, care are mai multă putere ca Ramos, da. John the Deci aici cred că are cea mai mare dreptate jocul. Deci, quick into the Deci o tackle. pauză. And the result is going to be a throw. Well, that was quickly done. Să-l dăm mingea. Să-ți mai dau un gol și după dau pauză. Țițu. Doamne! Nici nu. Am zis să-ți mai dau un gol și... Doamne, fel. Eu nu mă mai joc. In an area like this, it could be a serious Nu ești mă odată. Hmm? Șuti căcat. Vieira! It'll be a corner. Goes for it with a fist. Țițu? Benzema gives A away the ieșit în free kick aceste here. momente, a dat rage quit. Rage quit în aceste momente. L-am bătut 8-2 cu România. Can whip it in now. Ceea And the ce cross is in. nu e de crezut. Și acum 3-1 He cu made Las that look Palmas. like a poor pass with a very Umilință. good interception. Hai că Strong putem challenge. să-i mai dăm unul. Să iasă și din joc. James Rodriguez. Ronaldo. Real Madrid looking good with this Michel attack. Macedo. Michel Macedo. Ronaldo! Bine. Avem jucători. That is a corner for Real Ronaldo Madrid. este în formă după dubla cu Lituania în preliminarii. Cristiano Ronaldo! Doamne, ferici, eu dau să dea cu dreptul, el dă cu... Ia uite-l. A revenit. Rodriguez! Pepe. Ronaldo. Bale. Bale! Shot blocked here. Ți-ți-o căpăție și plânge. Gol frumos aici. Și poate o remontada? Ți-ți-o ce spui? Very good game. Da. 2. Bielsa. There's some potential in this move. De unde, că mai dai unul? Now here is Doamne. Goal and went for it. Al doilea gol din aceste meciuri. Doamne, Doamne, Marcelo. Doamne, ferește, Doamne, ferește. Umilință That maximă. could be a very costly. Doamne, ferește, și dau tu colier, mă. Trailing to it now. Moving forward with some danger to the opposition now they're here. A real chance here. Aaaa! Apără Navas, aproape de al doilea Gone for a autogol. corner. Și era tot Marcelo. Good challenge. That's a turnover of possession here. There will go all the way. Frate, Doamne. Roșu. Nu. Galbeneț. Oh, the refs give Ah, it mă, to da, him. tu, One dă. yellow. Nu puteam. No surprise there at all. Da, bine. Vezi să nu plășiți. 7 more minutes to go. Da. Stop the ball there in the defensive zone by reading the play very well. Gareth Bale. Well, they're in a good position here. Bale acum. The attacker's done well. Beat Gareth his Bale. man. Bine. Da, normal, că are el mai multă forță ca Bale, mă. Vieira. N-a avut Bartra și o să aibă copilul ăla de la Las Palmas, care n-a auzit nimeni de el. Boateng. Poate eu am auzit. Elzar. Elzar! Cu șut. Strong hands from the goalkeeper to keep out a shot of that power. Elzar din nou. Tried to thread it through here. Opportunity here. Normal, mă. Class play. 5-2 Livața. Livaja. 5-2 și la general este 13 la 4. In you go. Easy as you like. Ce It looks dispusiți? easy, doesn't it? But I can tell you it's not. You have to be at the top of your game to try it and to convert. Well, this Țițu is măcar golul a ăsta să chance dai. on the free kick. Și se pune ca o victorie. And that's going to mean something to the player. Oh, without question, Scuzați, it mă rog. was not the best of challenges. Close. Can do better than that, but close. Yeah, he got his angles pretty A, well. a but, intuit aici. just drifted Da, pe past. degeaba. Vargas. 1 minute left on the Varas. clock. Varas. Look at this. I know he fancies himself Yes, of as an course. outfield player in training. He always plays an outfield player, but this could be crazy. Attacking well here. It's a neat pass. A, aici a fost un șut balegă. Replay. Pedro Bigas. Yellow card. A ieșit Țițu. A dat un rage. O umilință, Țițu. Ce ai de spus în apărarea ta? Că
Dacă și jucătorii tăi au mai multă viteză ca ai mei, nu e clar treaba. Bine, cam atât și cu acest episod. Eu am fost Zic și vă salut. Pa, pa!